vorbit prea mult cu mama despre anticoncepționale, despre cum e viața sexuală, cum faci dragoste prima dată, cum... Nu știam nimic. Adică știam că sunt virgină și nu pot să rămân gravidă chiar din prima. Am avut contact sexual doar de două ori, pe 11 decembrie și pe 8 februarie. Și se pare că am rămas însărcinată la primul contact sexual. Era momentul să mă bag. Un prim prieten, o primă relație, ceva frumos. Am văzut totuși că sunt graș un pic. Ștefan tot m-a înșelat. Vedeam din mesaj în telefon. L-am văzut de câteva ori trecut cu mașina prin fața mea și cu diferite fețe în mașină. Am trecut cu vederea, am acceptat că asta era în mintea mea. Dacă nu mă culc eu cu el, nu pot să-l condamn sau să-l opresc pe el, să nu-ți ducă la femeie, că e bărbat, are o vârstă. Și am realizat că am greșit mult în chestia asta. Și a început să mă oprească lumea pe stradă. Tana, dar ce cu burta ta? Ești gravid? Și de acum întrebarea asta mă presa, ceva era în neregulă, simțeam că ceva e în neregulă. Ciclu am avut, adică tot era ok, nu simțeam nimic în neregulă. Am luat hotărârea împreună cu mama și cu Ștefan să mergem la doctor. Am zis, măi, ceva nu e în regulă. Spune-mi în casă dacă ai ceva de spus, ca să nu mă fiu penibil în fața la lumii. Spălam aici rufile. Nimic, n-am nimic. Era vorba de 26 de săptămâni și 5 zile de sarcină. Ca să nu cad, m-am ținut de spătară, doctor. Trebuia că vreau să-mi dea un par cu apă sau ceva de genul. Prima dată a fost șoc, să știi că te-ai culcat de două ori cu un băiat, că ai fost virgină, că te-ai protejat, după asta ne-ai avut contact sexual, adică nu știu. S-a întâmplat prea mult deodată. Mamă, nu știu dacă mă simt, adică am o responsabilitate, știu că e a mea, știu că trebuie să-i dau să mănânce, să-l schimb, să fie curat, dar nu știu, când spui mamă, spui un lucru matur, spui un lucru care, cum ar fi că mama le știe pe toate. Dacă mie mi-e rău, cad jos, mie mama știe ce să-mi facă. E, dar dacă Darius pățește ceva, eu nu știu dacă mama nu-i. Relația mea acum, la ora actuală cu el, e ca pe apa sâmbete, așa, să... ține într-un fir de ață. Acum mă iubește, acum e nervos. M-am obișnuit mult cu el, adică nu văd alt bărbat lângă mine, eu doar pe el și atât. Dacă ar mai merge relația cu Ștefan, aș pleca cu Ștefan, cu băiatul, cu... Dar dacă nu, nu știu. Adică nu văd momentan. Dar ce ai ști să faci? Menaj. Credeți că plecarea este o alegere bună? Nu este, pentru că dacă ar termina 10 clase, ar face majoratul, da? Și ar putea lua ea frâile în mână. Le-a greșit. Pentru că ea ar face ce vrea Ștefan. Ea nu face ce vrea ea. N-am crescut-o ușor și... După 17 ani să vină altcineva și să strice ce-ai construit, ce-ai făcut tu, nu e ușor. Și după ce o strica să râdă, iar ea să nu aibă încredere în mine. Eu vreau un mine să aibă încredere. Care este viața lui acum? Ce face el în prezent? Tu crești copilul. Și trăiește viața lui în continuare. Cu altcineva. Am înțeles că de când s-a născut Darius, relația voastră nu mai merge foarte bine. Posibil. Doar atât? E prea devreme ideea asta. Ce vă ține de fapt pe voi împreună acum? Obișnuință și copil. Vrei să își ceri scuze față de ea? Vrei să-i ceri iertare? Dar mi-a cerut-o scuze. Când? Aseară. Nu știu dacă și mai au rost. Pentru că? Am tras prea mult. Data asta gata. Văd că ai... lacrimi în ochi și bănuiesc că îți e greu ca de data asta să nu mai accepti și să-l ierți. De câte ori te-a primit înapoi? De multe. De foarte multe ori. După atitudinea ta de ieri, chiar se poate șterge totul cu buretele? Cred că da. Pentru că ea știa ce și-a lângă ea. Eu nu eram un băiat care l-a cunoscut pe băncile școlii. Romulus, cum îl vezi tu pe Ștefan, pe fiul tău? Este fiul meu și la ce tolcun. Ai vrea să se schimbe în vreun fel? Normal că vrea să se schimbe. Ce ai schimbat la el? Atitudinea, comportamentul în general, fii liniștit. Poate are dreptate din punctul lui de vedere ca tatăl. Nu sunteți pe aceeași lungime de undă, nu vă înțelegeți. Ba da, ne înțelegem, dar nu corespund cerințele lui. Dana, mai vrei să-i spui ceva lui Ștefan? Nu, cum să rămână tatăl la copilul nostru și cam asta. Eu nu vreau să ajung aici. Tu ai vrut să ajungi, nu mai vorbim mult cu tine. Nu mai da vina pe care vrut și care nu vrut. Amândoi am vrut să ajuns aici și cu asta bat, să încheia discuția. Îți este jenă sau rușine să-i spui câteodată mamei tale ce crezi sau ce-ți dorești? De teamă să nu o superi? Câteodată da. I-am zis și mamei și știi și tu, cumva ea are o personalitate foarte puternică. Da. Și câteodată poți fi copleșită, mă gândesc. Câteodată da. Adică mă faci să cred că chiar e bine ceea ce îmi spune. Uh-huh.
Eu cred că e foarte important să nu-ți pierzi respectul față de ea, pentru că, niciodată, într-adevăr, este o femeie extraordinară care a trecut prin multe, chiar dacă mai greșește, dar tu îți poți alege calea ta. Dar cred că ar trebui să-mi iau de acum viața un pic mai în piept, eu de una singur, nu cum a făcut mama, să fac și eu. Fiecare are soarta lui dată de sus. Da, are crucea lui, trebuie să o duc până la capăt. Și mai cer câte un sfat, să pun în balanță ce cred eu, ce gândesc eu și ce cred ea și ce gândește ea. Exact, exact.